Direct așa, aici, așa. Ia. Nu, parcă trebuie să mergem pe aici, pe jos, nu? Baricata. Sau pe sus. Bă, dacă mergem pe sus, ce sunt? Ce zice E pe sus? închis sus. Da, nu, că e bariera. Ingres, Bariera, da, ingrese, da. Da, înainte. Uite câte motoci. Chiar e interesant asta, ia uite. Câte de mare de-astea. Da, de caratou. Filmează acolo. Nu duc așa. Uite aici. Aici este pentru camper. Ziceai că nu sunt oameni aici, uite. Uite cât de aici. Păi se duc pe plajă acolo. Lași ne să acolo. Restaurant, pizzeria, Alport. Dar unde e restaurantul, pizzeria, Alport? Ia uite, parchează și aici acum. Contra Trești. Ia uite, mă, mic. Parchezi aici și te duci pe jos. Uite cât am mai parcarea de mare. Vezi aici? Baricata. Baricata. Lasă bă vere mai ceva, că nu e numai tu pe drum. Așa. Nu e numai tu cu tine. Da, nu e numai tu pe drum. Dacă vrem ne întoarcem aici la plajă. Cât facem? 10 minute ne întoarcem la... Uite Leandru, aici vrei să faci contra Lenda? Eu am Leandru acasă, îi fac acasă. Ia uite Leandru aici. Am crescut măcar? Da, am plătit. Să știi că sunt frumoși la Uite mă, și casă de asta normală. Așa. Păi da? Păi da. Uite, cum e asta? Ia, Cum e asta, picere asta? au flori, chestii, nu neapărat cu etaje. Păi de la malul mării aici, Da. de cât ai trecut? Dar normal sunt de pescari. Da, ai trecut și ai ieșit din Bonelli, plaja Bonelli. Pune și cerinul ăla și fă. Te-am zis cerii să faci un tap. Plaja Bonelli. Fă tap. Plaja Bonelli, aici departe ești de apă, suntem pe dreapta. Pe 30 iulie am rezolvat sama numerică. Uite. Zice și. Cum e asta, mai mic și mai micuț așa. Nu-ți trebuie foarte mare. Hai, bă, că știam că lipsește ceva. Ristorante, locanda.
Că deja sunt case altfel de case. Mare. Scardovari, Portofole. Porto Peschedori. Vreau să fie ceva bulciu. E ceva bulci era acolo. Ia vezi, casaca, aici se iese la. Sunt foarte mulți cu motociclete să vin aici. Ce frumos are ăsta pe lângă casă. Frumos are? Scardovari, saca degli Scardovari. Aveți?